și al formațiilor portugheze, Maritimo Funchal, și îl vedem acum pe Bugema. Gol! Damian Bugema, execuție de clasă a francezului de origine algeriană, formidabil cum Bugema a știut să profite de această eroare făcută de unul dintre fundașii centrali ai gazdelor. Bugema n-a ratat singur cu portarul Velhuizen, totul a plecat de la degajarea lui Pesania. Iată, în duel această fază cu Van Aanholt, Bugema, după ce Doré luptase pentru minge cu Van der Heyden. Excelent, Damian Bugema nu s-a pierdut acolo și a trimis. Theo Jansen centrează către colțul lung, grozav nu intervine, e pericol acum și din păcate e gol marcat de Van der Heyden, omul care a greșit la reușita lui Damian Bugema. Iată, își repară eroarea. 1-1 în acest moment în care la acest scor avem prelungiri și patronul lui Vitesse s-a mai liniștit puțin. Petrolul are nevoie acum de gol pentru a obține calificarea și cred eu este capabilă să-l marcheze până la sfârșitul celor 90 de minute. Van der Heyden, mingea a ajuns la el cu noroc și a trimis o torpilă sub transversală. Cartonașul galben, vine șutul lui Grozav acum. Gicu Grozav, gol! Gol Grozav! Contra! Da, Grozav spunea că va veni momentul ca echipa sa să nu joace atât de bine, să nu-și creeze atâtea ocazii, însă să se califice. 2-1 la ultima fază a meciului, incredibilă calificarea Petrolului în condițiile în care ploieștenii jucau din minutul 82 în inferioritate numerică. Olandezilor nu le vine să creadă. Iată-l pe Cașia. O să vedeți că Grozav va aduce calificarea. O să vedeți că va fi omul decisiv, a tot spus Cosmin Contra, apărându-l pe Gicu Grozav, criticat dur de suporteri după ultimele prestații. Și iată-l pe Grozav, înscrie un gol echivalent cu calificarea în play-off-ul Europa League pentru Petrolul. O nouă seară minunată pentru fotbalul românesc. Astra s-a calificat, Banduri s-a calificat, se califică și Petrolul, chiar dacă era în 10, a doua calificare în 10, după ce a Astrei în meciul cu Omonia Nicosia. Este formidabil. Da, vorbeai ceva mai devreme și aduceai în discuție acest exemplu al Astrei, fosta rivală a Petrolului din Ploiești. Iată-l pe Cosmin Contra. Iată ce bucurie și pentru Laurențiu Roșu. Trăiesc la cote maxime cei din stafful tehnic al Petrolului aceste momente. Grozav a făcut una peste alta un meci slab, însă se scoate, marchează 2 goluri pentru Petrolul în această dublă, însă ce este mai important, înscrie golul calificării în minutul 94.